Are toată lumea, numele meu este Andrei și astăzi vom face un episod, un episod de Minecraft. Da, este o mapă de PvP. Și nu știu cum se numește. Oh my god. La bătălie. Da, nu știu cum se numește. Da, nu sunt bun în PvP, deci mor foarte repede. Haideți să-i lăsăm pe ăștia să se bată. Noi luăm pe ăsta fraierul. Aha, fraiere. Nici mă, unde ești? Uite pe mine, mă. Hai pe ăsta să-l batem. Vino încă, fraiere. Nu. Nu, să mă retrag frumos. Mor. Gata, am fugit. Yay! Fugi. Da, este un server și îl puteți lua de pe Server for Minecraft PE. Da. Și este PvP, nu știu cum, .pig, nu știu cum. Am dat pe cum ne-am... Mă mult. Da, și când intrați aici, o să vă dea aici și nu trebuie neapărat să vă luați. Aveți bani și vă puteți lua de aici. Vă puteți cumpăra armură de diamond, iron, ăsta, chain și gold. Da. Iar aici este gratis, dacă nu vreți să dați bani. Kit leather. Apăsați doar și gata. Mie de tine, dacă nu. Așa. Și primiți o sabie de lemn, fără asta. Și deci, sabia și asta. Atâta. Și vă duceți la atac. Dacă vreți să coborâți așa, o faceți așa, și dacă vreți să vă arunce, vă duceți pe bureții aceia galbeni. Da. Și deja... Oh my god, fugi. A dat una. Nu sunt foarte bun în PvP, așa că... Deci uitați-vă și voi ce mă fac. Ce? Mi-o fur. Nu. Aha. Da. Fugi. Mănâncă. Mori. Da. Deci, ăsta e cam tot joculețul. Este distractiv. Și vă puteți, am uitat să vă zic, vă puteți lua, cum se zice? Nu pot să nu. Vă puteți lua tot cu bani, arc, săgeți de-astea, bow and arrows. Deci vă puteți lua ouă, bulgări, târnăcop, supă, cărniță și toate astea de aici. Ce scrie asta? Ce scrie? Așa, to buy, click. Da, și apăsați de 2 ori și asta e. Dar costă bani. Asta e problema. Aici n-am fost niciodată. În cămăruța asta. Așa că... Deci faceți doar parcurs, se pare că... Nici parcurs nu sunt bun. Nu sunt bun. Nu sunt bun la parcurs. Lăsați. Așa. Mai mergem. Deci cam asta e tot. Nu s-a regenerat mapa. Da. Este un joc foarte șmecher, ca să zic așa. Este frumos serverul. Și uitați dacă vă auzi. Hop. Și vă duceți la atac. Da. Cam asta e tot. Haideți să mergem să-l batem pe acela. Uitați-l pe acela de acolo. De pe rampare. Platformă, nu? Să zic așa. Asta este acela care ne-a văzut pe noi. Bun.
Bun, băiatul, bun. Are... Holy! Nu, nu-mi foc. Nu-mi foc. Nu. Haha, mor. Yay! A murit. Filmez foarte târziu. Da, și... Da, am filmat de-abia 5 minute, așa că... mai e de filmat destul. Haha, bine. Ia, mă duc să-l bat. Tăm. Au, care a dat? Cactus. Da, și trebuie să aveți grijă la Bă, nu mai da. Trebuie să aveți grijă la cactus. Salut, prietene! Ce faci? Bună. Oh my god, fugi. Unde? Și cred că vă luați bani așa sau ceva de genul. Și eu am kitul lui Foxy. Da. Vreau și o kit de 5, dar trebuie să nu știu ce. Și haideți să încercăm să ne luăm să vede. Nu. Nu acum. Trebuie să ne luăm mai întâi kitul. Așa, bun. Și acum ne luăm sabia. Da, și cam atât este. Nu. Da, deci... ce skin are? Ui! Poc. Deci eu... De ce au diamond toți? Eu nu mă bag peste ei. Stau liniștit. Da. Nu uit. Da, și așa, ei, omorâți-l, faceți-l. Ce-ți răi? Salut! Sunt aici. Bună! Vezi? Da, ce vrei tu să faci? Vrei să mă mori? Ce faci tu așa? Hei, prietene! Ia. Cine? Bă, taie! Oh my god! Mamă, dar de la ce distanță îmi dă ăla? Gata. Nu mai da. Nu mai da. Nu-mi pleacă de aici. Hai, te faci cu mine? Oh my god, nu mai da. E fur. Nu, te rog. Nu mă omoră. Yay, hai. Hai. Da, deci mă bate. Rău de tot. Nu. Bă, dar răi sunt ăștia. Hai pe ăsta. Bun. La mâncare. Nu mai da în mine. Nu mai da, te rog eu. Nu. Ce? Un pic de lag este când după ce te omoară. Da. Poți să sabie, nu pot. Armură. Ce nu s-a întâmplat nimic. Bun, acum vreau doar sabie. Ce vreau sabie pe aici? Nope. Deci mă enervează bug-ul ăsta.
Înțeleg. Ui! Ați văzut și voi asta? Tot la arena. Hai să o vânăm. Atac. Nu. Stai aici. Stai aici, băiatul. Ce fugi așa? OMG. Fugim. Ce-st? Nu e bun. Yeah! Și trebuie să vă feriți de cei cu armură de teamă, pentru că vă omoară foarte repede. Să vedem cât am filmat, 11 minuțele. Păi, cam asta a fost tot, oameni buni. Sper că v-a plăcut episodul acesta. Pa lume, ceau!